Mulțumim lui Dumnezeu, fraților și surorilor, pentru că cu ajutorul lui Dumnezeu, iată-ne prezenți aici. Chiar dacă mai suntem doar, mă gândesc eu, vreo câteva zile dintre dumneavoastră, eu mă rog Domnului ca Domnul să binecuvânteze toți acei care pleacă și câteodată Dumnezeu să binecuvânteze pe cei care vor rămâne. Amin. Și prin lucrul acesta să aducem slavă, să aducem glorie, să aducem proslăvirea numelui Său, pentru că Dumnezeu merită toată slava, Dumnezeu merită toată gloria și totodată mulțumim lui Dumnezeu pentru că anul acesta toți am fost în casa Domnului și suntem sănătoși. Acum, că mai este careva dintre noi mai puțin bolnavi, eu zic Dumnezeu să se atingă de ei. Amin. Pentru că așa sunt timpurile, fraților și surorilor, da? Mă rog Domnului ca Domnul să ne binecuvinteze pe toți și Domnul să ne mărească credința noastră. Și dacă Domnul ne va mări credința noastră, vreau să vă spun că vom înțelege Evanghelia și Cuvântul lui Dumnezeu așa cum trebuie înțeles. Pentru că Cuvântul lui Dumnezeu nu trebuie doar îl citim și gata, cum am citit, am plecat mai departe și așa l-am înțeles. Nu. Cuvântul lui Dumnezeu trebuie și ne învață chiar și Apostolul Pavel și ne spune în felul următor. Ea vine seama la citire. Știți foarte bine. De ce vorbesc lucrul acesta acum? Să nu mă înțelegeți, frații care citesc puțin mai greu, să nu mă înțelegeți că am ceva cu voi. Nu la asta face referință. Nici noi nu citim întotdeauna bine. Vă rog să nu ne înțelegeți greșit, dar noi trebuie să luăm bine seama la citirea care o citim, în textul în care se abordează în acel moment, în care arată despre ce este vorba. De ce spun lucrul acesta? Pentru că Biblia vorbește, împodobească gloria pe Dumnezeu la trecut, fiți foarte atenți, la prezent și la viitor. Ei, noi nu trebuie să le combinăm. Când vorbește la trecut, trebuie să-ți dai seama despre ce este vorba. Când vorbește la prezent, trebuie să înțelegi ce este prezentul. Și când îți vorbește despre viitor, trebuie să înțelegi ce te așteaptă. Sau ce mă așteaptă, nu vreau să. Și eu mă gândesc că pe noi toți, adică Biserica lui Dumnezeu, ne așteaptă ce? Veșnicia. Veșnicia. Adică, veșnicia, când spun veșnicia, adică să fim pentru totdeauna cu Dumnezeu. Nu de aceea v-ați pocăit. Nu de aceea ne-am pocăit. Ba da, ne-am pocăit ca să putem să fim
pentru totdeauna Dumnezeu. Și eu mă rog Domnului ca Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Amin. Acum aș vrea să citesc puțin din Cuvântul lui Dumnezeu, tot din capitolul 5. Voi citi câteva versete, numai că eu voi începe de la versetul 1. Fratele Cornel a citit de la versetul 9. Eu o să citesc de la versetul 1 și vreau să vă spun de la început să mă înțelegeți că avem o lecție extraordinar de grea. Și de ce spun lucrul acesta? Pentru că Biblia trebuie înțeleasă așa cum este ea, nu cum vrem noi să o înțelegem. Mă auziți? Pentru că în seara aceasta voi citi câteva versete și dumneavoastră puteți să înțelegeți multe lucruri de aici. Și voi, și eu care predic. De aceea eu mă rog Domnului ca să lase Domnul în seara aceasta pe Duhul Sfânt aici între noi. Să ne ungă pe toți, să ne dea o minte ageră, înțeleaptă, în care să putem să înțelegem Evanghelia și Cuvântul lui Dumnezeu. Și eu zic, Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Amin. Și acum încep să citesc. Cât despre vremuri și soroace, versetul 1. N-aveți trebuință să vi se scrie, fraților, pentru că voi înși vă știți foarte bine că ziua Domnului va veni ca un hoț noapte. Versetul 3. Când vor zice pace și liniște, atunci o prăpădenie neașteptată va veni peste ei, ca durerile nașterii peste femeia însărcinată și nu va fi chip de scăpare. Versetul 4. Dar voi, fraților, nu sunteți în întuneric, pentru că ziua aceea să vă prindă ca un hoț. Voi toți sunteți fii ai luminii și fii ai zilei. Noi nu suntem ai nopții, nici ai întunericului. De aceea să nu dormim ca ceilalți, ci să veghem ca să fim treji. Căci cei ce dorm noaptea și cei ce se îmbată noaptea. Și atenție, versetul 8. Dar noi, care suntem fii ai zilei, să fim treji, să ne îmbrăcăm cu platoșa credinței și a dragostei și să avem drept voi nădejdea mântuirii. Și mă opresc aici. Amin. Și versetul 9 l-am citit fratele Cornel. Acum aș vrea să, pentru că întotdeauna eu când vorbesc din Cuvântul Domnului și când predic, mi-e place să pun și întrebări. Probabil unii se supără că pun întrebări. Probabil pe unii îi ajută întrebările care le pun. Și secretul predicatorului când pune întrebările, să vadă predicatorul dacă biserica este atentă la cuvântul sau nu. Ăsta e secretul. Și atunci când biserica este atentă la cuvântul lui Dumnezeu care se predică, sigur că atunci noi, adică toată biserica este în același Duh. Și Doamne ajută-ne la lucrul acesta. Amin, fraților? Am spus, este o lecție extraordinar de grea. Pentru că lecția aceasta trebuie înțeleasă așa cum e lăsată de Dumnezeu. Și acum aș vrea să încep cu o întrebare. În Luca 12 cu 35 și 36 spune felul următor. Ajut și am citit. Și să fiți ca niște oameni care așteaptă pe stăpânul lor să se întoarcă de la nuntă. Fiți oameni. Și acum întreb. Voi ca biserică îl așteptați pe stăpân să se întoarcă de la nuntă? Repet așa și întrebarea. Voi ca biserică îl așteptați pe stăpânul să se întoarcă de la nuntă? V-am împucat, este? Tu ca mireasă, dacă tu ești mireasă și te pregătești să trăiești, pentru ce te pregătești? Să-l aștepți să vină de la nuntă sau să mergi la nuntă cu el? Ați înțeles ideea acum? Biserica nu așteaptă pe Iisus să se întoarcă de la nuntă. Biserica îl așteaptă pe Iisus să-i ducă la nuntă. Și nunta să înceapă cu biserica. Pentru că biserica este mireasa.
Fiți slăvit Iisuse! Ați înțeles ideea? Noi, Biserica lui Dumnezeu, suntem mireasa lui Dumnezeu. Și dacă noi suntem mireasa și El este mirele, pe cu cine va face lucrul atunci? Nu este adevărat. Noi îl așteptăm pe Iisus să vină, fiți foarte atenți, să ne răpească, să ne ducă la Tatăl în slavă, împodobnească în gloria. Și apoi pot să zic, și să înceapă munca cu noi. Ce să spună Biserica? Nu! Nu, nu! Duhul și mireasa zice ce? Vino, Doamne Iisuse! Corectările ăștia cred că vă ajută, nu? Ne ajută? Fraților, sunteți mireasă. Dar fiți foarte atenți. Ca să fii mireasă, tu știi ce fel de haine trebuie să ai pe tine. Ca să poți să intru la munte cu învățătorul, cu stăpânul, împodobnească în gloria. Eu știu cum trebuie să mă pregătesc să mă duc la muncă. Nu este adevărat că anul acesta a fost mult de nunți. Auzi ce spune fratele Coren. Vreo 2, dar nu și mai bine. Acum vă trebuie pe voi. Și împreună cu mine va la lucrul acesta. Când s-a apropiat câte o nuntă, mai ales, acum nu mai contează zilele cu nunții. Și joi, și bine, și luni, și foarte. Nu este adevărat că la fiecare nuntă te-ai pregătit cumva. Adică ți-ai dus, ți-ai luat o haină, ți-ai luat o... Ce ți-a ajutat Dumnezeu, cum ți-a ajutat Dumnezeu, ca să poți să fii mai elegant, să fii îmbrăcat corespunzător. Și acum atenție, ca nu cineva să râdă de tine. Uite cum a venit ăsta la nuntă. Este adevărat sau nu, fraților? M-ați pregătit sau nu? Și acum vă întreb, pentru o nuntă de asta care durează 24 de ore, sau 15 ore, sau 18 ore, sau o zi și o noapte, 24 de ore, te întreb, te-ai străduit, te-ai cheltuit. Ca să te îmbraci, să nu fi dat de rușine și să nu dă nimeni de tine. Nu este adevărat că pentru tine a fost ceva extra? Și acum te întreb. Dar la nunta care va fi și tu să fii mireasă și Iisus împodobnească în gloria să fie mirele, pentru lucrul acesta te întreb și mă întreb, nu trebuie să te pregătești? Și acum fi foarte bine. Când ai venit la pocăință, Domnul Iisus ți-a dat o haină. Și fii atent. Când ți-a dat haina aceasta, El ți-a zis în felul următor. Auzi? Eu vreau ca la nuntă, atunci când va începe nunta, eu vreau să fii îmbrăcat corespunzător evenimentului. Pentru că acei ce au pată, acei ce au zbârcitură, acei ce haina lui nu sunt curată, Domnul Iisus le va zice, fiți foarte atenți. Plecați la nuntă, că nu vă cunosc. Și niciodată nu v-am cunosc. Pentru că acolo la nuntă vor intra numai cei care sunt îmbrăcați corespunzător. Avem de Biblie în care spune cuvântul lui Dumnezeu că unul a avut curaj să intre la... Atunci când s-a dat așa petrecere, când stăpânul a dat o petrecere mare, unul s-a dus îmbrăcat cum a avut el. Și fiți foarte atenți. S-a apropiat stăpânul nunții. Gazda, ca să vină pe înțeles, s-a apropiat de el. Și a zis, auzi, și fiți foarte atenți, nu se exprimă. Prietene, auzit? Prietene, cum ai intrat aici? Sau cum ai avut curajul să intru aici, să intri tu aici? Pentru că atunci când eu ți-am făcut chemare, eu ți-am dat o haină. Și tu ai avut curaj să intri aici la nuntă fără haine. Tu ai avut acest curaj. Știți ce s-a întâmplat cu omul acela când stăpânul a stat de vorbă cu el? Spune cuvântul lui Dumnezeu că a amuțit. N-am mai avut cuvânt. Și atunci stăpânul, fiți foarte atenți. E semnat de la Domnul Biserică. Atunci stăpânul a dat poruncă slujitorilor și ce a zis? Luați-l, legați-l și aruncați-l în întunericul de fapt. Te întreb acum, și mă întreb și pe mine, e valabil și pentru mine, și tu. N-ar fi păcat să slujesc Domnului de 20 de ani sau de 30 sau de 40 de ani. Și când să ajung la poarta cerului, stăpânul să zică, grăbilă, pleacă de aici că nu te cunosc? N-ar fi păcat. Adică alergarea ta și alergarea mea să fie în zadar. Te întreb, nu-i păcat? Nu-i? Nu ești nici cu lumea,
Nu ești nici în lume, nu ești nici pocăit, nu ești numai fericit, nu ești așa cum de cere Domnul. Și crezi că vei ajunge la aia atunci? Așa credeți voi. Ca să ajungem în Împărăția lui Dumnezeu, fiți foarte atenți, voi trebuie să fiți cum? Pregătiți. Știți cum a venit Domnul Iisus? Când despre vrem și sorace, n-aveți trebuință să vi se scrie fraților. Pentru că voi înși vă știți foarte bine că ziua Domnului va veni ca un hoț noaptea. Acum, despre această comparație a hoților și a hoțului, tot se vorbește și tot am vorbit și tot vorbim despre lucrul acesta. Și de multe ori le făceam și contraziceri cu frații noștri care predicau și am spus, bă, fraților, voi chiar credeți că Domnul Iisus vine ca hoț? Acum, vă întreb pe voi și pe noi toți. Domnul Iisus pentru noi va veni ca un hoț? Adică ce face hoțul? Fură, sigur că. Și vine Domnul Iisus să ne fură? Ce spuneți? Vine ca un hoț? Dar cum vine el? Sau referința care face cuvântul lui Dumnezeu că va veni ca un hoț. La ce se referă? La ce se referă? Când nu te aștepți, atunci vine. Nu este adevărat că dacă cineva știe că la noapte îi vine hoțul să spargă casa, ce-ar face omul acela? Ei, asta e valabil și pentru tine care ești în biserică. Să fii pregătitor. Că stăpânul cerului împodobească gloria poate să vină. Fiți foarte atenți. Chiar la noapte. M-auziți? Stăpânul poate să vină chiar la noapte. Și acum contraziceți-mă. Că bun, bine, frate, că tu spui că poate să vină chiar la noapte. Pentru că cuvântul Dumnezeu spune că despre ziua și ceasul acela nu știe nimeni. Nici Fiul și nici Îngerii, ci numai Tatăl. Aici sunt contraziceri. Acum aș vrea să vă întreb și să vă pun o întrebare. Biblia așa zice cum am citit. Că despre ziua și ceasul acela nu știe nimeni. Fiți foarte atenți, e Biblie. Și acum vă întreb pe dumneavoastră. Știe Iisus când va veni? Știe Iisus când va veni? Și de ce zice cât despre ziua aceea și ceasul acela nu știe nimeni decât numai Tatăl? De ce? Și acum fiți foarte atenți. Ajut cu cuvântul. Cum s-a întâmplat în zilele lui Noea, ai Doma se va întâmpla și la venirea Fiului lui Dumnezeu. Cum adică ai Doma? Cum? Exact. Și acum fiți foarte atenți, frații care citesc Biblia așa din când în când, da? Odată la a știut Noea când vine potopul? Repet. A știut Noea când vine potopul? Scrie Biblia? Auziți ce fratele Biblie? Oare. După 7 zile va veni potopul. Unde? S-a știut sau nu? Și când vine Domnul Iisus, se va ști sau nu? Se va ști sau nu? Păi dacă așa cum s-a întâmplat în zilele lui Noe, tot așa se va întâmpla și la venirea Fiului Omului. Nu va ști Dumnezeu, nu va ști Stăpânul, nu va ști Iisus? Va ști. Numai că dumneavoastră trebuie să știți ceva, un lucru extraordinar de principal. Și anume ce? Când se uită Domnul Iisus împodobească în gloria, jos pe pământ, el, jos pe pământ, are 2 reprezentanți foarte mari. Adică oameni de bază foarte mari. Ca să fim mai înțeles, vom despre un proces. 1. Îl are ca reprezentant, fiți foarte atenți, pe poporul Israel. Și vă rog să țineți aminte lucrul acesta, ce vă spun seara aceasta. Și al doilea reprezentant care îl are pe baza pământului,
are Biserica lui Dumnezeu. Aceștia sunt doi reprezentanți ai lui Dumnezeu pe fața pământului. Și acum fiți foarte atenți. Acești doi reprezentanți sunt aleșii Domnului, în care Dumnezeu împodobească gloria cu acești doi reprezentanți lucrează aici pe pământ. Și acum fiți foarte atenți. Care dintre acești doi reprezentanți știe când va veni Iisus? Sau unul care va ști și unul care nu va ști când va veni? Mai fost o temă predică. Și fiți foarte atenți. Tu care formezi Biserica lui Dumnezeu împreună cu mine, noi care suntem Biserica lui Dumnezeu, cuvântul lui Dumnezeu spune în seara aceasta: stai în veghere. De ce? Să fii pregătit de ce? Pentru că nu știi când stăpânul va veni. Cine este acesta? Despre cine este vorba? Despre biserică. Biserica poate să fie răpită chiar și la noapte, chiar acum. Mă auziți? Ei, biserica nu știe despre ziua și ceasul acesta. Iisus poate să apară pe noi slavei împodobrească gloria și la trâmbița unui arhanghel, biserica poate să fie spor. Fără, Doamne, să fim biserica ta cu adevărat. Și al doilea principiu, zici foarte atenție, poporul Israel, vă întreb, va ști când va veni și Iisus? Acum, e puțin întrucală pentru voi. Pe cum? Adică vine și după biserică și vine și după poporul Israel? Venirea Domnului are două lucruri extraordinare principale. Pentru tine, ca biserică, va veni să te răpească, să te ducă sus. Și ce să facă sus cu tine? Să fii cu Domnul pentru totdeauna. Dar fiți oameni. Și atunci, într-un verset spune în felul următor. Fiți oameni. Iată codul lui Dumnezeu. Cu cine era codul lui Dumnezeu? Cu cine era? Pentru că codul lui Dumnezeu nu este cod. Codul lui Dumnezeu vine și se umple cu oamenii aceia care Dumnezeu le-a răpit. Cu Sfinții lui. Știți cum se spune la locul acesta? Cu Biserica Domnului, cu mireasa Lui. Și va fi împreună cu mireasa Lui. Dar acum întrebarea este, dar cum va ști poporul Israel că va veni Iisus pentru poporul Israel? Voi toți ați auzit că s-a vorbit despre necazul cel mare, ați auzit că s-a vorbit despre Anticrist și ați auzit că s-a spus că trebuie să se construiască un templu în Ierusalim. Și da, este adevărat. În templul acela care se va construi trebuie să se așează urucinea pustinii, adică papalitatea, nu știu acesta, ceva altul să care va veni, dar știm că ceva de la papalitate. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că acel om se va da drept Dumnezeu. Auziți? Se va da drept Dumnezeu. Și atunci Dumnezeu va lumina pe poporul său, pe unii dintre ei, și va descoperi că nu El este Dumnezeu. Și atunci ei, fiți foarte atenți, luminați de Duhul lui Dumnezeu și călăuziți de Duhul lui Dumnezeu, ei știe să facă acea socată. 1 an, 2, 3 și 6 luni și la miez de noapte va veni mirele. Ați auzit că se scrie și ceasul? Când vine? La miez de noapte. Ei, așa este pentru Israel. Dar pentru tine care te pregătești să fii ca un mireasă, poate să vină la noapte. Ați înțeles? Poate să vină chiar acum. De aceea Dumnezeu te îndeamnă și mă îndeamnă și pe mine și spune în felul următor. Fiți foarte atenți. Dar noi, care suntem fii ai zilei, să fim treji și să ne îmbrăcăm cu platoșa credinței și a dragostei și să avem drept colț nădejdea mântuirii. Adică să fim pregătiți pentru totdeauna. Așa să fim de pregătiți, ca și când am ști că hoțul vine de seară să ne spargă ușa.
Și noi, ca să nu intre hoțul la noi în casă, ce facem? Stăm de pază. Ne apărăm. Ne înarmăm. Ei, tot așa este și cu Domnul nostru Iisus Hristos. Numai că El nu vine ca hoț. Și El va veni și va spune în felul următor: vino, slugă bună. De moștenește împărăția cerurilor care ți-a fost pregătită de la întemeierea lumii. Și eu zic, Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Numele Domnului să fie glorificat. De aceea, primul principiu care spune Domnul Iisus, spune în felul următor. Și Apostolul Pavel: ia bine seama la citire. Nu înseamnă că citești un cuvânt și cu acela, gata, slavă Domnului, mă duc. Nu! Trebuie să citești bine, să înțelegi bine ce citești, să vezi la care timp îți vorbește Biblia, când îți vorbește Biblia și de ce îți vorbește Biblia. Pentru că niciun cuvânt de al lui Dumnezeu nu este lăsat așa la care întâmplă. Și toate cuvintele lui Dumnezeu sunt însuflate de Duhul lui Dumnezeu. Dar de ce? Să te învețe, să te cerceteze, să te mustre, să te îndrepte, să poți să fii drept pentru Împărăția lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Nu este adevărat că dacă noi mustrăm pe cineva și mai ales conform Evangheliei, fratele ce a vorbit prea de tare. Este prea de tot. Dar nu uitați, fraților, că sabia aceasta care predicatorii vorbesc și care au în mână, e cu două tăișuri. Prima dată taie în spate, nu în oamenii care au citit, ci în acela care vorbește. Deci este valabil prima dată cuvântul pentru mine și apoi pentru dumneavoastră. Doamne, îndură-te de noi. Doamne, binecuvântă. Și acum, dacă am luat bine seama la cuvântul acesta, noi putem să înțelegem să luăm bine seama la citire. Și acum cineva poate să spună, și acum ar vrea să înțelegeți această idee. Nu este adevărat că dacă cineva vrea să păcătuiască. Fiți foarte atenți ce vă întreb. Și vă dau un exemplu. Să păcătuiască. Cum să păcătuiască? De exemplu, dacă cineva vrea să bea alcool. Fiți foarte atenți. Nu este adevărat că în Biblie caută lucrul acesta și dacă citești așa cum vrei de capul lui, găsește că în Biblie poți să bei? Vă întreb, adevărat sau nu? Scrieți sau nu? Scrieți sau nu? Dacă cineva vrea să facă vreun rău, se uită în Biblie și găsește lucrul acesta. Și orice vrea să facă omul în viața aceasta, automat se duce pe baza Scripturilor. Și spune că așa este scris. Și pe baza aceasta, el azi un pic, mâine un pic, poi mâine un pic, el s-a dus în rătăcire. Pentru că el, cuvântul lui Dumnezeu, el când îl citește, nu spune, Doamne Iisuse, vreau să-mi dai lumină din cerul să înțeleg Evanghelia așa cum ai lăsat-o Tu, nu cum vreau eu. De aceea, omul lui Dumnezeu a spus, ia bine seama la citire. Vine un om la Dumnezeu și spune, omule, să să moștenesc Împărăția Cerului. Spune ce să fac. Și ăsta era un om al legii. Și a zis, bă, tu citești lucrurile acestea. Auzi, fii atent. Cum citești? La ce se referă citirea? Și ia bine seama despre ce este vorba. Tu, Biblia, nu poți să o faci după gustul tău. Biblia, eu nu pot să o fac după gustul meu. Ci Biblia este lăsată, însuflată și coordonată de Dumnezeu în Împodobrească Florea. Și Biblia pentru mine este cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că cuvântul lui Dumnezeu spune, la început era cuvântul. Cuvântul era cu Dumnezeu și Dumnezeu este cuvântul. A lui să fie slava, gloria, cinstea și onoarea, acum și în vecii vecilor. Amin. Apoi, cuvântul lui Dumnezeu spune că sunt 4 principii extraordinar de principale în care Biserica lui Dumnezeu trebuie să le înțeleagă extraordinar de interesant. Eu am vorbit în câteva idei despre această lucrare a Bisericii. Am vrut să arăt și să înțelegeți că Biserica nu știe ceasul, momentul
și clipa în care vine Domnul Iisus, dar biserica trebuie să știe altceva. Ce să știe? Să fie, cum spune cuvântul Domnului, treji. Să fii treaz, să te pregătești, să te înarmezi și atunci când va veni Domnul Iisus, tu și eu să putem să-L întâmpinăm pe Domnul Iisus. Și zic, Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Amin, fraților? Amin. Al patrulea principiu este principiul când studiem un text biblic, trebuie să-l înțelegem foarte bine. Avem un cuvânt care, prin acest cuvânt, ne reiese că, și fiți foarte atenți că vă spun mare lucru seara aceasta, ne reiese prin acest cuvânt care voi citim, că Biserica lui Dumnezeu, care tot am vorbit despre acest lucru, Biserica lui Dumnezeu nu va trece prin necazul cel mare. Și atunci, să auziți cum citim. Apocalipsa 3:10. Fiindcă ai păzit cuvântul răbdării mele, te voi păzi și eu. Fiți foarte atenți. Te voi păzi și eu de ceasul încercării care are să vină peste lumea întreagă, ca să încerce pe toți locuitorii pământului. Și acum vă rog să înțelegeți că aici este referința care nu prea găsiți alte cuvinte despre biserică la necazul cel mare, dar acesta este un cuvânt cheie în care spune cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu îl va proteza, o va păzi și Dumnezeu va fi cu biserica lui. Și întrebarea este, cum va proteja El biserica aceasta? Biserica va fi răpită în cer. Necazul cel mare face referința de cazul care va veni peste întreg pământ și peste întreaga lume. Dar biserica va fi protejată de Dumnezeu, biserica va fi ocrotită de Dumnezeu, pentru că biserica va fi pentru totdeauna cu Dumnezeu, numele Domnului să fie glorificat. Acum, să înțelegem al cincilea principiu în care spune cuvântul lui Dumnezeu. Să nu fiți pricină de păcătuire, fiți foarte atenți, nici pentru iudei, 1, nici pentru greci, 2, și nici pentru biserica lui Dumnezeu. Și acum să vedeți ce înseamnă lucrul acesta. Iudeii înseamnă să nu fii pricină pentru Israel, grecii să nu fii pricină pentru neamul și 3, să nu fii pricină pentru biserică. Auziți? Să nu fii pricină pentru biserică. Și ca să nu fii pricină pentru biserică, abia acum, în câteva cuvinte, ar vrea să citesc cuvântul care l-a citit fratele Cornel. Care l-a citit? Fiindcă Dumnezeu nu ne-a mântuit la mânie, ci ca să căpătăm mântuirea prin Domnul nostru Iisus Hristos. Ne-a chemat Domnul Iisus la mânie? Sau hai să pun altfel întrebare. Dar noi, Biserica lui Dumnezeu și Mireasa Domnului, avem dreptul să ne mâniem? Nu. De ce nu? De ce să nu ne mâniem? Mâniați-vă, dar să n-a pună a Sfințitul Soarele peste mânia ta. Îți dă dreptul să te mănii. Știi câte ore îți dă dreptul? 5, 6, 7, mai ales. Ei, dar până la Sfințitul Soarele, pregătește-te să fii... Nu vorbesc despre anul acesta. Pregătește-te să fii pocăit. Înțelegeți ideea? Eu zic, Doamne, ajută-ne la anul acesta. De ce să mă pregătesc? Pentru că nu știu dacă nu cumva la noapte vine sus.
nu s-a împăcat X, Y, ora și ora. Credeți că nu a dus Iisus? În timpul lui Ceaușescu s-a întâmplat o minune. Și poate ați auzit de lucrul acesta și face asta în timp. Copiii de-ai noștri, ca norocul, hai să accentez un pic, nu era țigan, era unul dintre români. Urma să nu se supără față care s-au supărat care s-a aici român. A lucrat la fabrică de pantofi. Fiți să vedem ce vă spun. E de râs, dar e interesant. Și când a lucrat la fabrică de pantofi, i s-a rupt și de la pantofi și de acolo, lucrând la fabrică de pantofi, erau milioane acolo, nu? Ce-a făcut sora sau fratele? A luat un filet de roșii și l-a pus la pantofi. Fiți foarte bun. Și Domnul i-a arătat noaptea vis că a venit Domnul să-și ia mireasa sus. Și pe acea persoană care a luat șiretul de la Domnul, fiți foarte, e mare lucru să iei un șiret? Văd, e mare lucru. Datorită că a luat șiretul acela, a rămas jos pe pământ. De aceea spune cuvântul lui Dumnezeu. În Împărăția lui Dumnezeu nu va intra niciun orțopoț, niciun spurcat, niciun murdar, niciun curvar, niciun întinat. Nimeni! Și în Împărăția lui Dumnezeu va intra numai cei cu inima curată. Doamne, ia inima mea astăzi. Ia-o în mână ta și curățește. Ia-o, Doamne, și sfințește. Ia-o, Doamne, și spală. Și dacă, Doamne, vei găsi seara aceasta vreo inimă de piatră, despetrește-o Tu, Doamne. Și fă, Doamne, în fiecare persoană să fie o inimă de aceea în care să poți să locuiești Tu. Și prin lucrul acesta Dumnezeu să fie proslăvit, Dumnezeu să fie glorificat, acum și în veci și în vecilor. Amin.